Salut, sunt Anastasia Gavrilovici și astăzi de Ziua Internațională a Poeziei o să vă citesc un poem de Ernesto Cardenal din antologia Noua Ecologie și alte poeme militante, pe care am tradus-o și care a apărut în anul 2019 la Paralela 45. Ca dozele goale de bere. Ca dozele goale de bere, ca mucurile stinse de țigară, așa au fost zilele mele. Precum chipurile care se derulează pe ecranul unui televizor și apoi dispar, așa a trecut viața mea. Ca mașinile care taie șoseaua în viteză și din care răsună muzica de la radio și râsetele fetelor. Și frumusețea s-a dus și ea repede, ca mărcile de mașini, ca melodiile de la radio ce nu mai sunt după o vreme la modă. Și nu am mai rămas nimic din zilele alea, nimic mai mult decât doze goale de bere și mucuri stinse de țigară, zâmbete în fotografii prăfuite, bilete mototolite și rumegușul pe care îl măturau din baruri când răsărea soarele. Mulțumesc!